Domnul Rikito a venit cu o paralelă foarte bine pusă la punct între Japonia și România. Sunteți foarte simpatici! Iar româna asta japoneză este superbă. Vă vârstesc că vă fac lucruri. Un tip foarte, foarte, foarte simpatic. Dar avea un stil foarte simpatic de a vorbi. Bă, a fost un număr amuzant. Mie mi-a plăcut ce a avut omul la pofertie. Iar faptul că se chinuie să vorbească românește, care știm toți, limba română este foarte greu de învățat pentru anumiți români și pentru foarte mulți străini. Omul merită aplaudat măcar pentru asta. Sunt foarte curioasă, de ce ai ales să te muți în Constanța? Adică Japonia este super... Iubirea! Nu prea cum început. Când era 15 ani, tatăl meu cam a dat afară de la Japonia. Că eram puțin obraznic copilul. Și a stat în America 3 ani de zile și după aceea tatăl meu deschide un restaurant la România. Și așa am venit. Și până 28 ani sunt, a stat doar în Constanța. Da. Deci, Constangeles. Constangeles. A ținut minte, Constangeles. Am o întrebare. Da, spune și mie, vă rog. Care-i treaba cu butonul 4? Cine a murit? Care a fost? Că la noi e simplu, cu 13 știm clar, niște oameni care aveau bani au fost asasinați de un rege care făcea bani falși. Dar care-i treaba în Japonia cu butonul 4? Deci, în Japonia, 4 înseamnă murit sau murit. Și dacă puneți la liftul, nu e bine. 4. Numele meu e 4 de azi. Ok, ok. Eram absolut convins, este din Japonia. Când începe Cătălin cu poveștile, cât îi place lui Japonia. Eu apreciez foarte tare cultura japoneză. Pentru că am studiat și îmi place istoria lor. Au o istorie extraordinar de violentă, bazată pe vasalitate, loialitate. Deci când îl aud, am câteva întrebări să vă adresez. Faide! Când îl aud cu asta, mor. Cum se spune în japoneză... Eu am să te fac sushi. Eu am să te fac sushi? Watashi wa... Watashi... Care ni o sushi o tsukurasemasu. E greu, scuze, e greu. A fost foarte lungă asta. Nu contează, puteți să mai repetați o dată? Watashi wa... Deci, Bendeac, te fac sushi. Watashi wa... Bendeac-san ni o sushi o tsukurasemasu. Oh! Pentru mine, Japonia înseamnă flori de cireș, înseamnă katana, înseamnă poezie, înseamnă grădini amenajate, înseamnă Toyota, Nissan, Suzuki, Honda, lucrurile care mă interesează în viață. Aveți katana la bucătărie? Sunt dispus să învăț. Avem un katana cam... Aveți o părere bună, rea despre canibalism? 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 Propun să deschidem un alt tip de restaurant în Constanța. Nu, domnule, nu. Eu mereu iau chestionarii de asta. Nu e canibalism, dar despre pisica și cățelul. O, taie voi sau ceva. Dar noi în Japonia nu fac canibalism, nu mănânc pisica și cățelul. Nu se mănâncă la noi. Doar în China. Da, China, Corea. Deci nu există niciun restaurant de ramen în România. Ce restaurant? Restaurant de ramen, de supă. Da, o discuție foarte interesantă pentru emori. Adică oamenii se uită și zic: dom'le, dar chiar de ce nu există un restaurant de ramen? Ba da, există. Să fie autentic, să fie ramenul ăla făcut în... În Japonia. Nu, am restaurantul în Constanța, domnule. Doar în Constanța, trebuie să deschideți în București, neapărat. Uite de ce se uită oamenii la emor, bă, ca să audă această discuție. De ce nu există, domnule, niciun restaurant de ramen? Restaurante de ramen, de ce nu există? De ce? De ramen, de ce nu există restaurante de ramen? Oamenii trebuie să învețe despre ramen, este o mâncare absolut superbă. Serios? Băi, n-ai mâncat ramen în viața ta, trebuie să mănânci ramen. Bă, dar mie îmi place supă ramen, dar sunt restaurante în București care au supă ramen. Dar nu fac doar supă ramen. Nu e aia ce trebuie. Nu e, a? Știi și Grigori. Eu am problemă cu supă ramen. Este adevărat că Yakuza deține toată piața de bețe de mâncat sushi din lume? E adevărat? Da, deci, scuze, n-am luat întrebarea. E a noastră. Cred că a făcut al atac cerebral, nu știu întrebarea. Adică, cea mai dură organizație criminală în istoria umanității, probabil. O chestie atât de naivă. Yakuza, da?
E în spatele traficului de bețe. Traficului de bețe orez. De sushi. Suntem moartea televiziunii pe pământ. Yakuza a pus monopol pe bețele de sushi. Bă, în primul rând, cum putea să pui monopol pe bețele de sushi? Pentru că bețele de sushi sunt două bețe, efectiv două bețe. Adică oricine are lemn pe pământul ăsta face două bețe de sushi. Ei le fac, ei controlează piața asta, nu face altcineva în afară de Yakuza. Da, ea a întrebat și că și când ai fost informație foarte prețioasă pe care i-au deținut. Ca și cum ar fi bomba serii. Făcut așa, știi, când facea liniște în jurul. Nu, stați un pic. Am auzit asta pe cuvânt. Nu cred, domnule. Ia spuneți-mi, domnul meu. Este adevărat că organizația Yakuza a pus monopol pe besele de sushi? A făcut ăla atac celebar. Păi, eu mai aveam o chestie de întrebat. Mi-am amintit! Ascultă-mă puțin. Este adevărat că există tonomat. O chestie ca un frigider. Okay. Tonomat. Dintr-o ăla din care scoți sucuri. A avut un... Vending machine. E adevărat că există așa ceva cu chiloți? Este în Japonia, da. Este. Purtați și miros. Dar pentru ce? Nu știu, bă, sunt ciudați. Zi-mă, pentru ce sunt chiloții aia? Sniff. Și la aeroport puteți să găsiți la Japonia. Curați? Da, normal, domnule, normal. Nu plătești $10 pentru chiloții de genul. Pentru că noi știm. Da. Chiloții de genul este, dacă e necurat. Deci dacă televiziunea a existat vreodată în acest studio, ea a murit acum. Nu. Chiloții ăia, da? Vorbesc de acele tonomate care au chiloți folosiți, care sunt puși acolo și vine omul care își dorește să adulmece. Asta e o chestie care există, sorry. Nu știu de asta, ok. Tu știai că în Japonia există tonomat cu chiloți? Păi singurii doi oameni de la masă care au înțeles întrebarea Delii am fost noi, eu și Delia. Nu știai de chestia asta? De-aia te-am ajutat. Ceilalți colegi au crezut că există tonomate cu chiloți curați. Depinde ce filme vedem. Eu cu Delia se pare că vedem aceleași filme, nu știu. Ricky este singurul din România care face asta. Vorbește română-japoneză, nu mai sunt și alții. De exemplu, mai avem români interlopi sau bombardieri care vorbesc cu să facă, să dragă, ăștia sunt mulți. Dar el este singurul. Și ar trebui ținut minte asta. Pe Ricky îl știu foarte bine. A fost de câte ori la Neața. Mi se pare un om care este foarte sincer, foarte direct. Este acel gen de prieten care nu-ți poate ascunde lucruri și nici nu vrea să o facă. Cât de greu este lui să spună glume în românește, nu poți să-ți dai seama, decât dacă îți imaginezi tu, Mihai, de exemplu, că te duce în Japonia să faci stand-up în japoneză. Cumplit. Facem altă comparație. Cam cât de greu mi-ar fi mie să mă comport civilizat în Japonia. Mă bucur că la un moment dat m-ai menționat. Bineînțeles că m-ai menționat atașat de filmele porno. Eram pe text, fără glumă. Consider că numărul tău, sigur că este foarte simplu, pentru că tu ești foarte, foarte simpatic. Sunt câteva lucruri pe care nu le-am înțeles de acolo. Pe total, ai avut o stare de bine. Urmează să vedem voturile în 3, în 2, în 1, în... Bine, mulțumesc frumos! Din păcate, Ricky, pe un text cu glume românești, nu mi s-a părut un moment așa de televiziune. Domnul Richito a adus în numărul lui de stand-up comedy vorba despre mâncare, pornografie, tradiții, violență. Chiar a avut un potpuriu demn de luat în seamă. La revedere, domnilor! Au fost câteva glume la care a trebuit să fac ochii mici ca să le înțeleg. N-avea cum să nu-ți placă, era foarte, foarte, foarte simpatic și foarte iubibil. Ai luat două voturi de da, asta înseamnă că oamenii de acasă te pot vota să mergi în finală. Așa, serios? Da! Probabil că pronunția deficitară pentru un om care stă doar de câțiva ani în România l-a împiedicat să se ridice la nivelul americanului nostru care a fost votat în finală prin telefon. Te rog frumos să botez pe mine până finala. Dacă, cum vă să spun, botez pe mine, nu va fi regretat. Mă fac cel mai tare treaba. Deci, vă mulțumesc frumos pentru vot. Săptămâna asta mi-am...